Bună ziua tuturor, mă numesc Adrian Ghencea și vă vorbesc în calitate de director tehnic al companiei Albimnet. Sunt astăzi în fața dumneavoastră pentru a vă prezenta rolul Altplan în probabil cel mai important proiect de infrastructură din Moldova, în care a fost utilizată tehnologia BIM. La începutul anului, într-o conferință de preview, am avut o intervenție pe marginea acestui proiect și am discutat acolo în linii mari despre rolul Moldovei pe harta rutieră din Europa, dezvoltare și strategie. Am discutat despre studiul de caz, despre acest studiu de caz foarte pe scurt și vom detalia astăzi mai mult drumul de legătură M1 Petricani și tot atunci am discutat despre nivelul de implementare și integrare BIM în Republica Moldova și care sunt pașii viitori pe care Moldova îi va face în această direcție. Astăzi ne aflăm la summitul Building the Future. Mă bucur enorm că pot să reprezint grupul acesta frumos de oameni și să vă arătăm într-adevăr implicările aduse de această implementare BIM în proiectele de infrastructură. Cum vom face aceasta? Voi introduce și voi lăsa pe fiecare actor din acest proiect să-și expună povestea în următoarea ordine. Prima dată aflăm povestea de la client, clientul fiind Administrația de Stat a Drumurilor, reprezentat astăzi de domnul Sergiu Bejan, în calitate de director interimar. Apoi vom asculta povestea grupului de proiectare, colectivului de proiectare, compania Inș Proiect din Moldova, reprezentată de domnul director Alexandru Cecan. Apoi vom asculta punctul de vedere și direcțiile de implementare BIM în acest proiect din partea consultantului BIM, domnul Radu Andronic, reprezentant al Universității Tehnice din Moldova, și apoi voi încheia eu pe rolul de consultant BIM și strategie și chiar vreau să vedem împreună ce noutăți a adus acest proiect în peisajul digitalizării din Europa de Sud-Est. Mă numesc Sergiu Bejan, sunt directorul general interimar al Administrației de Stat a Drumurilor. Astăzi voi face un interviu cu privire la situația generală a Administrației de Stat a Drumurilor, activitățile sale principale, dar nemijlocit a implementării sistemelor de digitalizare a proceselor din cadrul Administrației de Stat a Drumurilor. Administrația de Stat a Drumurilor este o întreprindere de stat care de curând va fi reformată în Administrația Națională a Drumurilor, dar care ca scopuri principale le avea aceleași, fapt ce sunt integrate activități cum sunt proiectarea drumurilor, activități de mentenanță, activități de construcție capitală, dar nu în ultimul rând și noi servim ca o entitate de implementare a proiectelor cu finanțare din exterior. Desigur că partenerii noștri principali cu care noi colaborăm sunt Banca Europeană de Investiții și Dezvoltare, de Reconstrucție și Dezvoltare, este Banca Europeană de Investiții, Comisia Europeană, Banca Mondială și cu posibilitățile noastre pe care le avem acum, fiind țară de preaderare la comunitatea Uniunii Europene, desigur că avem accesul și la alte platforme de accesibilitate privind finanțarea infrastructurii rutiere. Vreau să menționez că Administrația de Stat a Drumurilor exploatează la ziua de astăzi, în calitate de beneficiar și gestionar, o rețea de 6.000 de kilometri de drum, dintre care fac parte 631 de kilometri de drumuri expres, în jur de 2000 de kilometri de drumuri republicane, dar și peste 3300 de kilometri de drumuri regionale. Pe rețeaua de drumuri gestionată sunt exploatate peste 835 de lucrări de artă, poduri, viaducte, estacade, dar și peste 4200 de podețe care asigură sistemele de continuitate a căilor de comunicații rutiere. Un lucru important pe care îl facem în ultima perioadă la Administrația Drumurilor este dezvoltarea sistemelor inteligente de monitorizare a traficului,
sistemul de monitorizare meteo, în care ne ajută foarte mult îndeosebi la lucrările de mentenanță pe timp de iarnă, dar desigur că remarcăm și tragem foarte mare atenție în ceea ce privește sistemele digitale de proiectare și de încadrarea lor în un ansamblu mare și întreg în ceea ce privește gestionarea activelor rutiere. Lucru foarte important pe care noi considerăm că avem o cale, un vector bun de dezvoltare și prin aceasta tot ce ține de sistemul BIM pe care noi am încercat pentru prima dată în anul 2023 să-l implementăm. Pe această cale vreau să îi mulțumesc echipei Allplan din München, Germania, echipei Allplan BIM România, în persoana domnului Dan Moraru și, desigur, Universității Tehnice a Moldovei, care s-au implicat pentru realizarea a două proiecte, a două noduri rutiere distincte din preajma municipiului Chișinău, capitala țării Republicii Moldova, dar care sunt amplasate pe cele mai intensive arterii rutiere a Republicii Moldova din punct de vedere a intensităților de circulație. Desigur că la implementarea acestui proiect, pentru prima dată, am întâmpinat anumite probleme, conlucrarea dintre cotele de execuție în cadrul proiectării 3D, a intersecțiilor care trec prin locații de terasament, cum ar fi deblee sau invers prin ablee, legătura lucrărilor de artă a pasajelor rutiere cu sensurile giratorii, ca un nod rutier cunoscut de toți că nu face parte numai bretele de acces sau numai lucrările de artă încadrate în ele, dar desigur că fac parte și o multitudine de alte elemente a nodurilor rutiere, pentru care noi am văzut rezolvarea acestor probleme prin utilizarea sistemelor de tip BIM Plus și desigur că o să apelăm nemijlocit la dezvoltarea și altor compartimente a proiectului BIM în infrastructura, în dezvoltarea infrastructurii rețelei Republicii Moldova. Deoarece aceste sisteme digitale inteligente ne dau posibilitatea să monitorizăm etapele implementării unui obiectiv, inițial de la proiectare, execuție, dar foarte important este etapa perioadei de mentenanță, în care volumele acestor lucrări, prin intermediul digital, noi avem posibilitatea să le transmitem întreprinderilor de mentenanță sau cele care execută lucrări de reabilitare. Aceasta este tot. Mulțumesc echipelor BIM, atât din Germania, România, cât și din Republica Moldova, pentru prima etapă de implementare a sistemului BIM în Republica Moldova. Bună ziua, stimați colegi! Mă numesc Alexandru Cecan și sunt administratorul Biroului de Cercetări și Proiectări Inșproiect, companiei care din 2005 a realizat peste 50 de obiecte de infrastructură. Proiectul despre care vorbim astăzi a început în primăvara anului 2023, când Administrația de Stat a Drumurilor a demarat licitația publică, implementarea studiului de fezabilitate pentru amenajarea intersecției denivelate care să asigure posibilitatea virării la stânga peste un drum public cu 4 benzi. Soluțiile de proiecte elaborate urmau să fie efectuate în baza unei noi concepții de proiectare pentru noi, Building Information Modeling. Echipa noastră a participat la licitație și a câștigat-o. Știam deja la acel moment că modelul BIM devine un standard internațional și că Republica Moldova este în tranziție de la metoda de proiectare 2D la metodele digitale 3D. În practică, acest lucru a presupus, în primul rând, o temă de proiectare care include nu numai parametri tehnici de bază pentru proiectarea obiectului de investiții, ci și condiții speciale. Pe de o parte, cerințe BIM pentru întocmirea studiului de fezabilitate și, pe de alta, cerințe esențiale pentru alcătuirea unui model de informație al proiectului.
level of geometry, level of information, level of documentation. Fiind un proiect de anvergură, în fiecare etapă a procesului de proiectare sunt implicați mulți specialiști pe diferite domenii, care fac parte atât din întreprinderi de stat, cât și private, iar echipa noastră colaborează cu acestea printr-un membru desemnat cu rolul de project manager, care coordonează întreg proiectul. Digitalizarea a semnat nu numai schimbarea modului de lucru pentru respectarea temei de proiectare, ci și faptul că managementul de proiect și comunicarea cu toate părțile interesate s-au făcut prin platforma BIM+. Tranziția de la K2D la BIM a adus și la schimbarea softului de proiectare. Este un proces de învățare continuă, în care avem permanent de asimilat noi informații. Pe parcursul implementării BIM în biroul nostru am întâmpinat o serie de provocări. De exemplu, a trebuit să lucrăm mai lent, o perioadă cât timp am învățat să folosim eficient programul. Însă am reușit de fiecare dată să găsim un răspuns la întrebările apărute, cu ajutorul specialiștilor din Universitatea Tehnică a Moldovei și a celor de la ALBIMNet și ALPLAN GmbH. Acum putem spune cu siguranță că un model BIM nu este doar un desen grafic al unui obiect, ci un model digital complex, ce include toate atributele necesare, caracteristice acestui obiect. Folosind BIM, putem face automat calculele necesare, putem crea desene, rapoarte sau grafice de lucru. Am văzut o scădere semnificativă a numărului de erori, coliziuni sau calcule greșite, deoarece acestea pot fi identificate ușor în modelul 3D și corectate instant. Specificațiile sunt precise datorită automatizării proceselor de lucru, iar în plus, vizualizarea 3D oferă inclusiv investitorilor o imagine clară a proiectelor, atât la modul general cât și în detaliu. Și pentru că vorbeam mai devreme de colaborare, lucrând BIM, am avut posibilitatea de a lucra concomitent la proiect cu alte echipe de ingineri proiectanți, cum ar fi echipele de drumuri, poduri, rețele electrice și canalizare, divizie și altele. Ceea ce prezentăm astăzi este un studiu de fezabilitate, prima etapă a proiectului de investiții. Înainte de a intra în detalii, vom trece în revistă și următoarele etape, rămase până la realizarea acestuia. În cea de-a doua etapă, ce va avea loc după verificarea, avizarea și aprobarea studiului de fezabilitate, Administrația de stat a drumurilor va alege prin licitație publică elaboratorul documentației de proiect și de viz. Proiectul de execuție va dezvolta soluțiile propuse în studiul de fezabilitate. În a treia etapă, după obținerea avizului de verificare a documentației de proiect și de viz, se va aproba proiectul de execuție și se va trece la procedura de identificare a antreprenorului general, tot prin licitație pentru realizarea obiectului. După execuția lucrărilor, predarea documentației și a lucrărilor, intersecția va fi pusă în funcție. Aici începe ultima etapă, în care compania care întreține drumul va asigura buna funcționare și mentenanța acesteia și va urmări comportarea ei în timp. Revenind la proiect, actuala intersecție rutieră realizată la același nivel este amplasată în partea de nord a municipiului Chișinău. Este o joncțiune în formă de T a străzii Petricani, o magistrală de interes urban cu două benzi și a drumului M1, drum expres cu două benzi de circulație. În acest moment, intersecția este semaforizată, amenajat cu buzunare pentru virajele de stânga și este utilizată zilnic de peste 35.000 de vehicule, iar pietonii și cicliștii neavând posibilitatea de a traversa zona semaforizată. Studiul traficului rutier existent și perspectiva traficului posibil pe o perioadă de 20 de ani au fost punctele de pornire în proiectarea intersecției denivelate. Acestea au stat la baza soluțiilor tehnice pentru forma intersecției și elementele componente ale acesteia, incluzând parametri tehnici și profile transversale sau longitudinale.
Pe lângă riscurile sporite de virare, am identificat o serie de probleme în această intersecție, cum ar fi aglomerație și timpii mari de așteptare la orele de vârf, sau vizibilitatea redusă datorită condițiilor meteo nefavorabile, ce influențează direct capacitatea de trecere a fluxului rutier. Luând în considerare toate aceste lucruri, am optat pentru o intersecție denivelată sub formă de trompetă, soluția optimă pentru cazul în care se intersectează două drumuri cu mai multe benzi de circulație și cu trafic intens. Această formă de intersecție va fluidiza traficul cu viraj la stânga, eliminând complet toate intersecțiile actuale ale fluxurilor de circulație rutieră și excluzând încrucișarea benzilor de accelerare și decelerare de pe M1 cu intrare pe stradă Petricani. Pe scurt, deși presupune ocuparea unor suprafețe mari de terenuri publice și private și un cost ridicat, soluția propusă vine cu rezolvări pe termen lung pentru problemele existente. Aceasta va asigura fluența mare a traficului rutier cu o viteză ridicată și fără întreruperi, reducând riscul accidentelor în timpul necesar traversării ei. De asemenea, va îmbunătăți accesul din localități în drumul principal și invers. Și în plus va oferi cicliștilor și pietonilor posibilitatea de a o traversa. O consecință pe termen lung este că prin eliminarea traficului staționar și prin crearea căilor de acces pentru mijloace alternative de transport, poluarea aerului va scădea considerabil. Am lucrat cea mai mare parte din acest proiect în suita de software Allplan, în principal Allplan cu modulul Road și Allplan Bridge, datorită capabilităților acestora de modelare parametrică 3D. Soluțiile Allplan au simplificat definirea modelelor parametrice pentru întreaga infrastructură și gestionarea lor eficientă cu toate reconfigurările necesare. Allplan Bridge a fost foarte util pentru integrarea podului modelat pe axa unică a drumului, menținând variabile și atributele parametrice asociate elementelor. Un alt detaliu al acestui proiect pe care l-am rezolvat ușor cu Allplan este crearea indicatoarelor și marcajelor rutiere, care au un rol esențial în funcționare fără probleme a oricărui proiect de infrastructură. Respectând regulamentul circulației rutiere și standardele în vigoare, am preluat indicatoarele rutiere deja existente în biblioteca programului și am extins-o cu obiecte noi, specifice, create individual. Deși până acum am parcurs acest proiect în ordine cronologică, proiectarea nu este un proces linear, ci o continuă negociere a variantelor propuse cu ceilalți specialiști și cu beneficiarul, iar proiectul final este rezultatul unei colaborări eficiente, bazate pe feedback constant, care ne ajută să ne îmbunătățim performanța și să găsim împreună soluții mai bune. În ultimii 25 de ani, metodele de proiectare s-au schimbat cu pași foarte rapizi. În Republica Moldova, sistemele CAD au fost utilizate până de curând pentru proiecte de infrastructură a drumurilor și podurilor, cel mai des proiectându-se în 2D. O infrastructură eficientă are nevoie de procese automate și de un management calitativ al datelor. De aceea, trecerea la proiectarea 3D nu mai este suficientă. De aceea analizăm de mai mulți ani diferite soluții software care să aibă capacitatea de a parametriza geometria 3D a obiectelor de infrastructură, fie că este vorba de drumuri, poduri sau tuneluri. Iar concluzia noastră a fost că Allplan a reușit cel mai bine în acest compartiment, îmbinând geometria obiectelor, armarea și calculul într-un singur software. Republica Moldova are o strategie de transformare digitală pentru anii 2023-2030, care are o importanță majoră pentru viitorul țării noastre. Astfel, pentru a impulsiona digitalizarea și a crește competitivitatea țării pe piața globală, Guvernul Republicii Moldova și Uniunea Europeană au creat un sistem de finanțare parțială prin programul de transformare digitală a întreprinderilor mici și mijlocii. Este unul din motivele pentru care Inș Proiect a decis să implementeze tehnologia BIM, care este deja un standard pentru proiectele internaționale și proiectele mari din Republica Moldova. Capacitatea de a procesa și sistematiza rapid diverse informații
este indispensabilă pentru lucrări atât de complexe, precum construcțiile de infrastructură. Avantajele majore ar fi reducerea numărului de erori și de calcule greșite, stocarea datelor de proiect într-o singură platformă și o comunicare organizată pe baza unui model informațional. În concluzie, InșProiect încă se află la etapa de tranziție de la metoda de proiectare 2D la o abordare parametrică ce folosește metodele digitale 3D. Iar pentru a ne asigura că echipa este pregătită să utilizeze eficient softurile necesare, am demarat un amplu program de formare odată cu contractarea acestui studiu de fezabilitate. La final, după livrarea domeniului informațional în format digital către administrația de stat a drumurilor, ne-am dat seama de avantajele, dar și de provocările aduse de acest tip de abordare a proiectelor. În continuare, vom investi în acțiuni de perfecționare și motivare a membrilor echipei, fiind astfel unul din primele birouri de proiectare în domeniul infrastructurii care adoptă BIM ca standard de lucru. Pe scurt, ne dăm seama că numai o echipă bine pregătită și informată poate contribui semnificativ la succesul proiectelor. Mă numesc Radu Andronic și sunt profesor în cadrul Facultății Urbanism și Arhitectură a Universității Tehnice a Moldovei, unde predau Allplan de 11 ani. Am început prin a preda cursul Allplan primii pași studenților din anul 2, însă ne-am propus ulterior să depășim barierele tradiționale ale arhitecturii și să facem trecerea spre proiectarea inginerească cu Allplan Road și Allplan Bridge. Credem că pentru a răspunde nevoilor actuale, dar și viitoare ale societății, este vital să adoptăm noile tehnologii. Acest lucru a fost evident privind situația proiectării infrastructurii rutiere din Republica Moldova, realizată de cele mai multe ori în format 2D. Trecerea la BIM ar permite nu doar creșterea eficienței și preciziei în proiectare, dar și managementul mai bun al resurselor și apoi al construcțiilor pe întregul lor ciclu de viață. Aceasta este o oportunitate majoră pentru modernizarea infrastructurii țării. De aceea, ca ambasador BIM și profesor UTM, am inițiat o colaborare între Laboratorul BIM al Facultății Urbanism și Arhitectura, creat și susținut cu sprijinul allbim.net și compania InșProiect. Am lucrat îndeaproape cu echipa InșProiect pentru proiectele intersecțiilor denivelate M1 Petricani și R1 Trușeni, oferind consultanță în fiecare etapă a acestora pentru a avea garanția că respectă standardele BIM. Efortul comun a fost crucial pentru a depăși provocările și a implementa soluțiile optime. Spre exemplu, una dintre provocările majore a fost lipsa unei funcții dedicate pentru crearea sensurilor giratorii. Bazându-ne pe cercetarea și studiile noastre, am reușit să o depășim dezvoltând o soluție inovativă pentru elaborarea acestui tip de intersecții, ceea ce a extins considerabil capabilitățile programului și a crescut eficiența proiectării. Pentru aceste proiecte BIM am utilizat Allplan Road și Allplan Bridge, programe care ne-au permis să creștem precizia și să optimizăm costurile. Iar după această colaborare de succes, pot spune că avem acum capacitatea de a digitaliza toate intersecțiile denivelate și podurile din Republica Moldova. BIM nu reprezintă doar viitorul arhitecturii și ingineriei, ci este deja o necesitate pentru a construi și a gestiona eficient infrastructurile complexe ale lumii moderne. Iar ca profesor și arhitect îi încurajez pe studenți să adopte aceste tehnologii și să se specializeze în utilizarea BIM. Mulțumesc pentru atenție! Aceasta a fost povestea proiectului din Moldova. Toate punctele de vedere extrem de interesante, o poveste de neuitat. Cu ce rămânem? În final,
se dovedește clar că Building Information Modeling aduce avantaje reale în proiectele acestea de infrastructură și nu numai, dar și în operarea și urmărirea lor în timp. Mai extragem faptul că Albimnet, compania pe care o reprezint, își va susține întotdeauna clienții, așa cum a făcut-o și în Republica Moldova, pentru implementarea și crearea unor proiecte corecte în zona aceasta a digitalizării. Și poate că al treilea punct, o dorință a noastră este ca acest proiect din Moldova să reprezinte poate un exemplu de implementare Building Information Modeling și în alte proiecte de infrastructură din România. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție și să ne revedem cu bine!